Credincioșii gălățeni au venit în număr mare joi, 14 septembrie, la Catedrala Arhiepiscopală a Dunării de Jos, pentru a marca Marea Sărbătoare a Înălțării Sfintei Cruci. Cu această ocazie, credincioșii au putut să se închine la racla în care sunt păstrate părticele din lemnul sfânt. Prețioasele fragmente din Sfânta Cruce se află în patrimoniul sacru al Arhiepiscopiei Dunării de Jos din 1812, atunci când, potrivit izvoarelor istorice, au fost oferite în dar chiar de arhierii Sfântului Mormânt de la Ierusalim. În ziua Marii Sărbători a Înălțării Sfintei Cruci, racla cu părticele din lemnul sfânt a fost purtată la catedrală într-o procesiune oficiată de înalt preasfințitul Părinte Casian, arhiepiscopul Dunării de Jos, în fruntea unui sobor de preoți. Slujba acestei zile a fost un prilej de a rememora patimile Mântuitorului și de a ne reaminti că fiecare dintre noi are datoria de a se ridica la înălțimea darului dumnezeesc pe care, prin jertfa sa, Iisus Hristos l-a făcut lumii. Sărbătoarea Înălțării cinstitei și de viață făcătoarei cruci este biruința împăratului smerit, iubitor, blând și vindecător. Domnul nostru Iisus Hristos, care a făcut din cruce altar și din sfintele lui pătimiri a întemeiat prin ele biserica, botezul și taina Sfintei Euharistii și a comuniunii, prin purtarea de către el a suferințelor și durerilor întregii omeniri, căreia i-a dat harul, puterea și Sfânta Cruce, armă nevăzută, a tot biruitoare, asupra duhurilor nevăzute, că Sfânta Cruce, pentru fiecare din noi, prin Domnul Hristos, este biruință, temelie și viață. În prima zi a Înălțării Sfintei Cruci, în vremea împărătesei Elena, la Ierusalim, simpla atingere a lemnului sfânt a dat viață, ca semn și încredințare miraculoasă pentru credincioși. Ecou peste secole, la Catedrala Arhiepiscopală a Dunării de Jos, atingerea Sfintei Cruci ne-a chemat și pe noi la o viață mai plină de iubire și compasiune pentru semenii noștri, una în care smerenia face din inimile noastre locaș luminos pentru binecuvântarea și binefacerile cerești.